Astăzi voi explica diferențele dintre capitalizarea bursieră și valoarea întreprinderii. Deși ambele reflectă dimensiunea și valoarea unei companii, ele o fac în moduri diferite și sunt utilizate în analiza companiilor la bursă. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care este nevoie să-l știm. Rămâneți până la finalul videoclipului și o să vedeți și cazul One United Properties analizat din punct de vedere al market cap și enterprise value. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică pe computer și investiții. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Când ați început să învățați despre investiții? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Capitalizarea de piață, market cap, reprezintă valoarea totală a tuturor acțiunilor unei companii listate la bursă. Se calculează prin înmulțirea prețului unei acțiuni cu numărul total de acțiuni emise. Market cap ne arată mărimea companiei. O capitalizare de piață mare indică o companie mai mare și de obicei mai stabilă. Capitalizarea de piață reflectă ceea ce investitorii sunt dispuși să plătească pentru o acțiune, deci este o măsură a valorizării companiei pe piață. Haideți să vedem acum cum poate fi utilizată capitalizarea de piață. În primul rând, market cap este folosit pentru a compara dimensiunea a două sau mai multe companii din aceeași industrie. Companiile sunt alese clasificate în funcție de capitalizarea de piață, de exemplu, companii cu capitalizare mare, medie sau mică. Indicii bursieri sunt ponderați în funcție de capitalizarea de piață a companiilor componente. Despre capitalizarea de piață am mai vorbit și în episodul 80, pe care vă recomand să-l vedeți. Să trecem acum la valoarea întreprinderii, care în engleză se cheamă Enterprise Value și are prescurtarea EV. Valoarea întreprinderii reprezintă valoarea teoretică a unei companii, luând în considerare atât valoarea acțiunilor cât și a datoriilor nete. Cu alte cuvinte, este suma necesară pentru achiziționarea unei companii dacă ai dori să o cumperi în întregime. Formula EV este capitalizarea de piață plus datorii nete minus numerar și echivalente de numerar. Valoarea totală a companiei oferă o imagine mai completă a valorii unei companii, deoarece include atât capitalul acționarilor cât și datoriile. Este o metrică importantă pentru evaluarea potențialelor achiziții, deoarece reflectă costul total al unei tranzacții. Enterprise Value este utilizat pentru a compara valoarea a două companii înainte de o fuziune sau o achiziție. De asemenea, este utilizată în calculele de rentabilitate, cum ar fi raportul EV/EBITDA, explicat în episodul 86, pentru a evalua eficiența operațională a unei companii. Capitalizarea de piață se concentrează pe valoarea pe care piața o atribuie acțiunilor unei companii. Valoarea întreprinderii ia în considerare atât valoarea acțiunilor cât și a datoriilor, oferind o imagine mai completă a valorii totale a companiei. Iau acum un caz concret de pe bursa românească. Este vorba de One United Properties SA, care are un market cap de 1745 de milioane de lei și total enterprise value 3666,8 milioane de lei. Diferența dintre market cap și enterprise value indică faptul că One United Properties SA are un nivel semnificativ de datorii sau alte pasive care sunt luate în considerare. Această diferență poate fi influențată de mai mulți factori. Acești factori pot afecta atât datoriile, cât și numerarul și echivalentele de numerar ale companiei, ceea ce la rândul lor influențează valoarea întreprinderii. Iată câțiva dintre acești factori. Nivelul datoriilor. Dacă compania decide să emită obligațiuni sau să contracteze noi împrumuturi pentru a finanța proiecte de dezvoltare sau alte investiții, nivelul datoriilor va crește, ceea ce va duce la o creștere a valorii întreprinderii. Pe de altă parte, rambursarea datoriilor existente va reduce valoarea întreprinderii. Numerar și echivalente de numerar. Creșterea fluxului de numerar din operațiuni poate duce la acumularea de numerar pe bilanț, ceea ce va reduce valoarea întreprinderii.
Utilizarea numerarului pentru achiziții, dividende sau răscumpărări de acțiuni va reduce numerarul disponibil și poate crește valoarea întreprinderii. Performanța financiară. O performanță financiară solidă poate duce la o creștere a prețului acțiunilor, ceea ce va crește capitalizarea de piață. Dacă această creștere este acompaniată de o gestionare eficientă a datoriilor și numerarului, diferența dintre market cap și enterprise value poate scădea. O performanță financiară slabă poate duce la o scădere a prețului acțiunilor și implicit a capitalizării de piață, ceea ce poate mări diferența dintre market cap și enterprise value, dacă datoriile rămân constante sau cresc. Decizii strategice. Achizițiile pot fi finanțate prin numerar sau datorii, ceea ce va afecta valoarea întreprinderii. Fuziunile pot să îmbunătățească performanța financiară și să influențeze pozitiv capitalizarea de piață. Vânzarea de active poate reduce datoriile și sau crește numerarul, influențând astfel valoarea întreprinderii. Condiții economice și de piață. Creșterea ratelor dobânzilor poate face împrumuturile mai costisitoare, ceea ce poate duce la o creștere a datoriilor și implicit a valorii întreprinderii. Fiind o companie din sectorul imobiliar, fluctuațiile pieței imobiliare pot influența veniturile și profitabilitatea, afectând astfel atât capitalizarea de piață cât și valoarea întreprinderii. Politica de dividende. O politică de dividende generoasă poate reduce numerarul disponibil, influențând astfel valoarea întreprinderii. În același timp, poate atrage investitori, crescând prețul acțiunilor și capitalizarea de piață. Diferența dintre market cap și enterprise value pentru One United Properties SA poate fi influențată de o combinație de factori interni și externi. Monitorizarea atentă a acestor factori și a deciziilor strategice ale companiei este esențială pentru a înțelege evoluția viitoare a acestei companii. În concluzie, atât capitalizarea de piață cât și valoarea întreprinderii sunt instrumente valoroase pentru investitorii care doresc să evalueze o companie. Alegerea dintre cele două metrice depinde de scopul analizei. Dacă ești interesat de valoarea pe care piața o atribuie unei companii, capitalizarea de piață este mai relevantă. Dacă vrei să evaluezi valoarea totală a unei companii, inclusiv datoriile, valoarea întreprinderii este mai potrivită. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul ArtType Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm împreună nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre rata de acoperire a dobânzilor la companii și comparația societății Electrica cu Hidroelectrica.